Povestea cu privighetoarea, Mihail Sadoveanu. Ascultă, Lie, să-ți spun o poveste. Cum a fost odată, nu de mult, o fetiță care a rămas fără de mamă. Toamna, când cad frunzele cele galbene și bat vânturile jalnice, mama ei s-a stins în pat. A pus mâinele pe pept și a închis ochii. Și când a văzut-o fetița, că tace neclintită 3 zile, când a văzut că rudele aduc flori și plâng la marginea sicriului, i s-a părut că se va petrece ceva foarte trist. Și în adevăr, maica ei s-a dus cu preoți și cântari și cu lume multă și de atunci nu s-a mai întors. Și un vânt de la mează noaptea a adus zăpezi care au acoperit pământul, iar măicuța anișoarei dormea în sicriu, sub pământ. Și omătul a acoperit și țintirimul, și mormântul ei. Toate acestea le-a înțeles încet, încet anișoara, deci era o fetiță mititică și pricepea și ea lucrurile lumii numai din ce auzea de la unii și de la alții. Și când a înțeles toate, când a simțit că n-are să se mai întoarcă mama ei și n-are să o mai vadă niciodată pe lumea asta, s-a întristat și a început a plânge cu amar. Și de câte ori își aducea aminte, de atâtea ori plângea. Dar tatăl ei se arăta mâhnit pentru lacrimile ei și o ruga să nu mai plângă. Îi vorbea blând, o săruta și își trecea ușor mâna peste părul ei bălai. Anișoară, nu mai plânge, că se supără tata. Atunci fetița nu mai plângea când o vedea tatăl ei. Plângea numai când era singură în odaie. Se uita pe fereastră la copacii din livadă care se plecau într-una, gemând în bătaia vântului și se gândea la ceva necontenit cu ochii în gol și curgeau lacrimi pe obrazul palid. Numai din când în când, un stinglețel tremura repede din aripioara de lumină ferestrei și țârâia dulce. Fetița își contenea plânsul și aștepta ceva. Stiglețelul o privea o clipă cu ochișorii lui negri, apoi se ducea în zbor fără să-i spună nimic. Fetița se gândea la vorbele pe care îi le spuseseră toți din apropierea ei, că măicuța ei cea bună n-are să se mai întoarcă niciodată. Și când sta așa singură, avea clipe când nu-i venea a crede că n-are să se mai primească nimic. Niciun semn, nicio veste de la cea dusă. Aștepta un porumbel, ori o păsărică, ori un glas de vânt, ca în poveștile pe care le auzise. Dar nu venea nimic și se trezea tot singură ca dintr-un vis și era mai tristă decât totdeauna. Așa au trecut câteva luni și fetița închisă în casă slăbea. O mângâia dădaca cea bătrână și spunea Sara povești, dar la urmă, după ce se însură făt frumos și petreceau toți nunta, anișoara întrebă cu voce subțirică. Dădacă, spune-mi de ce am rămas eu fără mamă? Și dădacă o dezmerda, îi săruta mâinile și piciorușile, o acoperea și o ruga să doarmă, apoi își ștergea lacrimile cu dosul palmii și ofta. Într-o zi, un soare ca niciodată a umplut de lumină odăile și afară zăpezile s-au topit toate. Păsări cântau în livadă, vitele mugeau blând în ogradă, glasul de oameni veseli sunau în apropiere. Veni primăvara în scurt răstimp și dădaca scoase pe anișoara în livadă. Pământul era zvântat, iarba înverzise și prin colțuri de grădină răzbătuse prin frunze moarte ghiocei și viorele. Era o lumină mare în toate părțile și prin văzduhul curat treceau paseri în zbor grăbit. Un corn se acoperi tot într-o zi cu flori de aur și albine nenumărate. Îl cercetau, cu zumze dulce. Apoi au venit sărbătorile Paștelui, cu petreceri, cu verdeață, cu scrinciop și ouă roșii și cu o mulțime veselă în haine curate, care foia în toate părțile. Ca o lume nouă, o împresura pe anișoara și mai alunga gândurile mâhnite.
După ce au trecut sărbătorile, s-au umplut de floare albă toate livezile. Tatăl anișoarei pornea călare în fiecare dimineață pe moșie și se întorcea seara. În ogradă oamenii umblau încet după treabă. În livada întinsă intrase o pace adâncă și arborii stăteau în soare ca într-un strai de spumă de argint. În liniștea care o împresura, anișoara sta singură la fereastra deschisă și se gândea. Se gândea cu întristare la măicuța moartă. Asta era mai ales în amurg, după luminile și bucuriile zilei când toate tac. De la fereastra ei, cum stă așezată pe un scaun înalt, anișoara vedea pe o latură a grădinii o șură veche de paie din ograda curții. În vârful șurii acelea, o pereche de berze sosise și în acest an în cuibul de vrascuri subțiri și negre. Era o pereche de berze bătrâne, musafirii vechi la curtea boierească. În fiecare an veneau, scoteau pui și spre toamnă când sufla cel din tâi vânt rege, pribegeau spre țărmuri calde. Când înfloreau livezile, ei erau iar în cuibul vechi și tocau din ciocurile roșii dimineața și seara. Când toacă din ciocuri, își fac rugăciunea, se gândea anișoara. În amurgul acela dulce, berzele stăteau într-un picior pe vârful șurii și se uitau cu luare aminte spre fereastra fetiței. Când plecaseră în toamna trecută, o lăsaseră mai măruntă la trup, dar mai veselă și mai vioaie. Acum o vedea la fereastră palidă, tristă și gânditoare. Cele două berze se apropiară încet una de alta, în cuib și începură să toace mărunțel și ușor din ciocuri. Anișoara abia le auzea. Păsările vorbeau în limba lor și se uitau mâhnite la copila casei. Ia uită-te, moșnege, la puiul cela de om, zicea Barza către soțul ei. Oare ce să aibă? Eu știu, răspunse Cocostârcul. Au și oamenii cei mititei supărări. Uite, urma Barza, stă singură și albă și subțirică. Anul trecut, la fereastra aceea, se arăta o femeie înaltă și frumoasă și ținea pe copil în brațe și cânta cu vers dulce. Era stăpâna caselor. De mulți ani de când venim aici am cunoscut-o și am văzut copilăria și fericirea. Oare acum unde-i? Eu de unde să știu? Clămpâni încet bătrânul. Barza își zbârli puțin penele. Iaca, așa ai fost tu totdeauna, moșnege! Îi zise ea cu oarecare supărare. Ai stat morocănos când am vorbit eu și nu mi-ai răspuns nimica. Ție nu ți-i milă de copilița de la fereastră? Ba mi-i milă! Nu te supăra, iaca mi-i milă! Ei, și nu te-ai gândit tu că fetița asta e copila stăpânei celei frumoase? Bine, asta o știu. Și de când am venit noi din țara harapilor, nu te-ai gândit tu, moșnege, oare de ce nu s-arată stăpâna cea frumoasă? Ba m-am gândit, dar am crezut așa, că s-a fi dus de acasă. Așa? S-a fi dus de acasă. Iaca, așa ai fost tu totdeauna, moșnege, ai fost nepăsător. Nu te supăra, nevastă, nu te supăra, zise încet Cocostârcul, înfundându-și capul între aripi. Nu mă supăr, dar îți spun că ai fost nepăsător și afară de asta ai ochi și nu vezi. Înțelegi și nu pricepi. Nu vezi tu că răzoarele de flori din alți ani au rămas părăsite? Nu vezi tu pe stăpân mai gânitor și mai gârbov? Nu înțelegi tu că stăpâna cea frumoasă trebuie să fi murit? Așa-i. Ai dreptate. Trebuie să fi murit. Murmură încet bătrânul. Ce să faci? Mor și oamenii. Au și ei supărări și moarte ca și noi. Tu ești babă deșteaptă. Văd că ai înțeles. Așa trebuie să fie. Barza nu zise nimic un timp.
se uită spre fereastra copilei. Moșnege, zise ea deodată încet. Copila plânge. Cum se poate? Șopti cocostârcul, ridicând puțin capul. Ei, ce să-i faci? Plânge, căci e orfană. Barza întoarse ciocul spre bătrân cu mustrare. Oi, moșnege, nu ești bun de nimica. Nu ți-i milă? Ba mi milă, dar ce să-i fac? Cum ce să-i faci? Așa ai fost tu întotdeauna, moșnege, cu inimă de piatră. Numai eu am știut ce-i milă, căci am avut pui pe care i-am prăpădit. Vai, moșnege, nu te gândești că trebuie o leacă de mângâiere copilăi? N-o vezi singură? N-o vezi plângând? Decât te-ai cubărit lângă mine și te-ai gândit la alte fleacuri, mai bine a face așa, ca să mai uite fetița și să se mai mângâie. Bine, babă, fac, dar spune tu, că pe mine nu mi-ajunge capul. Ce-i spune? Eu zic că ar trebui o leacă de cântare, să-i cânte cineva frumos înaintea ferestrei. Cântecul e mare mângâiere pentru oameni, asta o știu eu de mult. O cântare! Foarte bine! Dacă zici tu, eu sunt gata să cânt. Băi, moșnege, nu fi nebun, răspunse baba supărată. Tu cânți, tu clămpănești. Mai bine te-ai lăsat până în fundul livezii, în tufiș. Acolo este o privighetoare pe care o știm noi de mult. Va fi băgat și ea poate de seamă schimbările de la curte. Du-te și spune să vie să cânte puțintel fetiței, căci stă supărată și se gândește cu lacrimi la măicuța ei. Sfatul ușurel al berzelor tăcu. Cocostârcul își întinse aripile și se desprinse lin de lângă cuib. Plutii ca o umbră prin amurgul fumuriu și fetița ridică ochii spre el. Lipsi o vreme, apoi se întoarse. Pe când sara umplea livada de taină, se rotea asupra șurii și se lăsă la cuib, lângă baba lui. Amândouă păsările stăteau acum tăcute sus și din livadă se împrăștea dulce mireasma de la florile mierilor. În răsărit, pe dealuri depărtate, se rumeni zarea și luna roșie izvorâ încet de pe tărâmul celălalt. Crescu rotundă, apoi începu a urca nesimțit pe cer. În livadă se deslușiră în curând pomii încărcați de floare, stând neclintiți, parcă-i fermecase cineva. Lumina ajunsese în curând și la fereastra unde veghea copila. Pătrunse în cadrul negru și lumină, fruntea rezemată de mână albă. Nu se simțea nicio adiere. Domnea liniștea adâncă în toată grădina. Și deodată, în liniștea aceasta trăsări o chemare dulce, scurtă. Anișoara ridică fruntea și privi spre livada argintie luminată de lună. Încă o dată mai sună chemarea, mai dulce, mai duioasă. Apoi un cântec ușor, un freamăt melodios porni, crescu, se înălță deasupra merilor spre lună, scăzu și coborâ spre copila de la fereastră. Anișoara asculta uimită cântecul privighetorii. Îl auzea întâia oară și îi umplea sufletul de ceva sfânt, ca de o vibrare din altă lume. Lumina creștea și acum se zăreau și berzele alătura, în cuibul lor negru. Păreau foarte mulțumită și stăteau neclintite ascultând și ele. Și multă vreme sună livada de cântarea cea dulce și fetița ascultă uimită și în mintea ei de copilă se gândea că versul acesta, așa de lin și de mângâitor, e o veste de iubire și de milă, venită din lumea necunoscută unde trecuse pentru totdeauna măicuța ei cea bună.